Ok, salutare tuturor, bine ați venit, fraților, la un nou episod de pe acest canal cu Westenul și astăzi, uitați, vom admira un picuț cloșcuța cu puiuții ei. Bun, fraților, deci, vom mai merge pe la incubator, vom mai vedea ce se întâmplă. Deci, da. Ok, fraților, uitați aici prepelițele, să le vedem piciorușele. Știu de bine lis piciorușele ele. Hai de la asta. La asta este perfect drept, am observat. Dar nu se focusează și ele sunt foarte mici și nu se prea observă. Dar la asta, la alta, din păcate, mama și la asta este drepte. Deci la ambele le sunt drepte. Și asta, oul ăsta este, din câte mi-a spus tatăl meu, este crăpat. Ceva de genul crăpat, deci, da. Uite-te, ești prevenitele, deci oul ai crăpat. Ce mă prebelețe, ce faine, deci hai să, dacă le pun oare pe jos, ce fac? Ia ce iuțus, că nu le pot prinde. He-he. Ok, aia mai trebuie asta, mai trebuie un pic să se uște, că asta e și mai nou. Dar sunt foarte bine prebelițele, în pauză și revenim cu altceva. Ok, fraților, deci uitați unde a venit cloșcuța cu puiuții, o să se bage, cred că acolo. Nu știu ce ar vrea să se bage acolo. Ei și cloșcuța, stați. Să mă apropie mai bine. Uitați-o, ce frumoasă este ea. Scuzați-o că vorbesc încet. Ok, uitați, fraților, am revenit cu aici cu pișpireii noștri. Hai să vă arăt un nou pișpirel. Stai să mă gândesc exact unde era. Ia, îl ciupește. Nu-l ciupi mai, Supermanule. Îl ciupește Superman. Superman e rău. Nu știu ce l-a ciupit. Mai tot îl ciup... Ok, fraților, scuzați, dar Superman tot ciupește. Uitați ce rău este. De ce ciupești? Ești mișca, mai mișca tine, răule. Poate nu-i place să fie filmat. Bun, fraților, hai să caut puiul ăla exact care a ieșit astăzi. Și cred că îl și văd. Vom pune pauză și vom reveni cu el. Ok, deci puiul ăsta a ieșit. Stai, scuzați. Puiul ăsta a ieșit, este cel mai mic puiul de găină. Uitați-le aici ce frumos este. Este galben, așa pe căpuț. Și este negru cu maro pe spate și pe... Uitați-l ce mic și frumos este. Bun, fraților, îl punem înapoi și revenim. Spuneți voi de cine vă amintește puiul ăsta. Hai să vedem dacă știți. Deci, în primul rând, puiul ăsta are conci, da? Uitați, focus pe conci, ok. Are conci și de cine vă amintește el? Păi să vă spun eu cu cine seamănă. Seamănă perfect cu puiul ăla care ne-a murit și l-am vindecat atunci la picior. Deci, da. Bun, fraților, hai că pun și puiul și revenim. Ok, fraților, deci ăștia doi sunt încă afară. Am uitat să-i închid. Wow! Deci, uitați, fraților, am vrut să-mi arăt ce ciudat sunt, uitați. Ce mici. Deci, ăsta e galben și ăsta e mai maro. Deci, după cum vedeți, nici nu au crăpat, doar că pe ăsta l-am verificat ieri și oul este în stare perfectă, gen ăsta de bibirică l-am verificat ieri și ce stare perfectă, nici nu au crăpat. Stai la aia doi cum se aleargă acolo. Bun. Ok, fraților, deci suntem și la părinții acelor doi puiuți. Eu cred că un pui este al lui ăsta de aici și un pui este al lui ăla de acolo sau ăla de acolo. Deci da, hai să luăm și unul din ăsta mare în mână. Ce, scuze. Ia ce gras e ăsta. Deci, nu-l vedeți. Uitați ce gras e și ăsta. Uitați ce gras e. Deci, na. Sunt grăsani și au crescut mari. Mai trebuie să crească și ăla alți. Deci uitați pe aici găinușa asta neagră, care are foarte mulți pui. Are 3 puiuți, găinușa asta neagră. Și ouă nu. Ouă nu, ok. Oare pe aici nu sunt ouă. Bun, fraților. Deci da, fraților, ca să știți o chestie, încă nu mi-a venit aia 10 pui. Astăzi, la ora 1, o să-l sun pe acel om și o să-l întreb ce o să cumpere. Eu, normal, am vrut să-mi cumpere două paduan din alea cu conci, ca și mătata olandeză, și 4.000 de flori Isabel și 4 conchi în China. Deci, da, cam asta am vrut eu să-mi cumpere. Sper să găsească și sper să fie și avantajos prețul lor. Da, și nu mai prea știu ce să vă spun. Vă mulțumesc pentru suma de 59 de abonați în timp ce filmez eu 59 am avut. Sper să ajungem astăzi la 60 de abonați. Eu știu că putem. Da. Și am văzut că v-a plăcut extrem de mult Q&A-ul. Am strâns 14 like-uri și un dislike.
Eu vă mulțumesc la aia care ați dat like și care mă susține și că vă plac videoclipurile mele. Bun, fraților, eu nu o să mă mai lungesc mult cu acest episod. Scuzați că l-am făcut atât de scurt, ca să zic așa, doar că nu prea am așa multe chestii de prezentat. Poate în viitoarele episoade o să vedeți și puiuții ăia. Na, teoretic în episodul de mâine o să vedeți și puiuții ăia care o să-mi vină cu... Cred că o să-i pun cu puiuții aia micuți de la incubator și cu Superman. Bun, fraților, deci cam atât am vrut să vă spun. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să apăsați acolo pe subscribe și pe clopoțelul ăla ca să primiți toate notificările dacă vreți să rămâneți la curent cu tot ceea ce postez. Bun, cu voi a fost Ionuț. Pa, pa!